Bună ziua, dragi cursanți! Suntem la modulul Evidența activităților și tranzacțiilor agricole. Vreau să spun că este un modul puțin mai diferit decât ceea ce ați studiat la modulele anterioare. Este un modul cu tangențe economice, adică ce face parte din domeniul economiei. O să începem cu prima temă a acestui modul și anume particularități de organizare a evidenței contabile în cadrul entităților cu profil agricol. Aici o să analizăm următoarele subiecte, cum ar fi noțiuni de bază, cadrul legislativ, principii de bază și caracteristici calitative și modalități de ținere a evidenței contabile în entitățile agricole, etaloane de evidență. La această temă avem câteva obiective și anume să definească noțiunile de bază ale evidenței contabile, să aplice cadrul legislativ, să opereze cu principii de bază ale evidenței contabile și să utilizeze modalități de ținere a evidenței contabile în entitățile agricole. Mai întâi de toate, o să începem cu câteva noțiuni generale din acest domeniu, deoarece evidența contabilă, cum am menționat, este ceva mai diferit de celelalte module, o să începem cu niște noțiuni generale. Și anume, ce reprezintă evidența contabilă? Evidența contabilă nu este altceva decât reflectarea operațiunilor de ordin economico-financiar ce au loc într-o unitate economică. De regulă, aceste operațiuni se analizează pe parcursul unei perioade de timp, cum ar fi o lună, un trimestru sau chiar un an. Ce studiază contabilitatea? Contabilitatea studiază efectele tranzacțiilor economice și evenimentele economice și financiare. Ea este singura disciplină care poate să furnizeze informații financiare despre o întreprindere agricolă sau despre o entitate agricolă. Și contabilitatea este acel sistem informațional care este orientat spre cunoașterea și gestiunea valorilor economice. Ca și orice altă disciplină, contabilitatea are câteva funcții importante și anume funcția de înregistrare și de prelucrare a datelor. Această funcție constă în fixarea proceselor și fenomenelor economice în cadrul unei entități agricole. Următoarea funcție a contabilității este funcția de informare a contabilității. Această funcție se ocupă cu furnizarea informațiilor privind structura și dinamica patrimoniului unei întreprinderi agricole. Funcția de control este strâns legată de funcția de informare și constă în verificarea cu ajutorul informațiilor contabile a modului de păstrare, de utilizare a bunurilor materiale, cât și a celor bănești, controlul respectării acelei discipline financiare în cadrul unei întreprinderi. Încă o funcție a contabilității mai este și funcția juridică. Ceea ce ține de datele din contabilitate și documentele primare servesc ca mijloc de probă în justiție pentru a dovedi realitatea unor operațiuni economice. Ele pot să ajute chiar și în soluționarea unor litigii. Următoarea funcție și ultima funcție este funcția previzională. Dacă să ne referim la această funcție, toate informațiile care sunt furnizate de contabilitate sunt utilizate la stabilirea unor previziuni ale unor fenomene și procese economice din cadrul entității. Nicio entitate agricolă nu poate să funcționeze fără mijloacele economice. Procesul de producție nu poate să aibă loc în cadrul unei întreprinderi sau în cadrul unei entități agricole dacă întreprinderea nu dispune de mijloacele economice. Mijloacele economice a unei entități agricole se împart în două categorii. Avem mijloace economice fixe și mijloace economice circulante. În continuare o să caracterizăm fiecare grupă de mijloace. O să începem cu mijloacele fixe. Mijloacele fixe îndeplinesc rolul principal în activitatea economică a unei întreprinderi. Ele nemijlocit participă în procesele economice de mai multe ori.
adică participă la mai multe cicluri de producție. Nu se epuizează după un singur ciclu de producție. Aici includem terenurile, clădirile, construcțiile speciale, mașini și utilaje și mijloace de transport. Vreau să menționez că aceste mijloace fixe au o durată lungă de viață, de regulă de la 1 an de zile mai mult. Mijloacele circulante este a doua grupă de mijloace ale întreprinderii. Acestea participă doar la un singur ciclu de producție. După un ciclu de producție, valoarea lor trece în valoarea bunurilor fabricate. Aici putem să includem materiile prime, producția în curs de execuție și produsele finite. Deseori în contabilitate o să auziți de așa noțiuni ca activele și pasivele întreprinderi. Ce sunt activele și pasivele întreprinderi? Activele întreprinderii constituie tot patrimoniul întreprinderii. Toate bunurile pe care le are întreprinderea se includ în activele întreprinderii. Și, cu alte cuvinte, ele sunt niște resurse de o importanță majoră pentru orice întreprindere. Ele sunt desemnate ca mijloace de producție și se întrebuințează în procesul de producere a bunurilor. Pasivul întreprinderii sunt acele surse de finanțare a activelor. Și aici o să evidențiem două surse de finanțare a activelor. Avem finanțare proprie și finanțare străină. Când vorbim despre finanțarea proprie, nu este altceva decât acea finanțare care este făcută de proprietarul întreprinderii sau proprietarul entității. Și contribuția lui sub formă de capital personal, cum sunt rezervele și profitul. Dacă e să analizăm următorul tip de finanțare, este finanțarea străină. Ea este asigurată de o persoană sau de o instituție care împrumută capitalurile sub diferite forme, fie că sub forme de credite sau sub forme de împrumuturi. În continuare o să discutăm despre niște procedee care sunt comune doar acestui domeniu, adică doar contabilității, și anume. O să începem cu un procedeu care o să fie întâlnit doar în contabilitate, este specific doar contabilității și anume bilanțul contabil. În imagine aveți prezentat un tablou al bilanțului contabil. Iată, cam așa arată un bilanț contabil la întreprindere. El reflectă situația patrimoniului care reprezintă în unități naturale mărimea valorică a bunurilor economice în corelație cu acele surse de finanțare. El este format din două părți și anume, partea stângă este activul întreprinderii sau activul entității agricole, iar partea dreaptă este pasivul. În activul întreprinderii se menționează sau se înregistrează toate elementele ce fac parte din activ, adică toate bunurile din cadrul întreprinderii. Iar în partea dreaptă, unde este pasivul, se înregistrează toate sursele de finanțare ale activelor. Următorul procedeu, ce este întâlnit în contabilitate și numai în contabilitate, este înregistrarea în același timp cu aceeași sumă a unei operații economice în două conturi, în debitul unui cont și în creditul altui cont. Această înregistrare poartă denumirea de înregistrarea dublă. Următorul procedeu este procedeul de inventariere. Iarăși este un procedeu doar specific metodei contabilității. Cu ajutorul lui se verifică existența și starea mijloacelor economice, a creanțelor și datoriilor unei întreprinderi. Pe lângă funcții, contabilitatea mai are și niște principii fundamentale după care își desfășoară activitatea. În continuare, o să enumerăm și o să caracterizăm principiile fundamentale ale contabilității și anume, o să începem cu primul principiu, continuitatea activității. Acest principiu, conform acestui principiu, procedeul de contabilitate
se derulează în cadrul întreprinderii neîntrerupt. Următorul principiu este permanența metodelor. Prevede ca regulile, procedeile și metodele contabilității trebuie să fie aprobate de conducere și fixate în politicile contabile. Următorul principiu este principiul metoda specializării exercițiilor. Este un principiu conform căruia veniturile și cheltuielile unei entități agricole se înregistrează atunci când acestea au loc. Prudența este următorul principiu. Înseamnă tactica comportamentului întreprinderii agricole față de riscurile viitoare. Prevede luarea în considerare a factorilor ce ar putea influența asupra situației financiare a întreprinderilor agricole. Reflectarea obiectivă este ultimul principiu al contabilității și acesta ne menționează că în situațiile financiare trebuie să fie reflectate obiectiv rezultatele financiare a întreprinderii. Există mai multe modalități de ținere a evidenței contabile și anume avem modalități de ținere a evidenței contabile în partidă simplă, avem evidența contabilă în partidă dublă simplificată și partidă dublă completă. În continuare, o să caracterizăm fiecare modalitate de ținere a evidenței contabile. O să începem cu prima, modalitate de ținere a evidenței contabile în partidă dublă simplificată. Potrivit acestei metode de ținere a evidenței contabile, antreprenorul își poate elabora propria politică de contabilitate utilizând formularele recomandate de standardele naționale de contabilitate și poate întocmi rapoarte financiare în volumul și conform formularilor care sunt prevăzute de legislație. Dar această partidă dublă, simplificată, această metodă, ea trebuie, nu toate întreprinderile pot să utilizeze aceasta. Este un criteriu de selectare a întreprinderilor. Și anume, totalul veniturilor de vânzări trebuie să fie de cel mult 15 milioane de lei, totalul bilanțul contabil trebuie să fie de cel mult 6 milioane de lei și numărul mediu scriptic al personalului în perioada de gestiune, adică în perioada de bază, să nu fie mai mult de 49 de persoane. Următoarea modalitate de ținere a evidenței contabile este în partidă simplă. Aceste unități agricole ce practică această formă de ținere a evidenței contabile elaborează sau îndeplinesc doar documentele primare și registrele contabile. Mai avem o metodă de ținere a evidenței contabile și anume complet în partidă dublă. Această metodă reprezintă în sine forma de prezentare a rapoartelor financiare în fiecare an a perioadei de gestiune. Mai sunt în contabilitate, cadrul legislativ, sunt acele acte normative după care contabilitatea își desfășoară activitatea și se ține această evidență contabilă. Aici putem să menționăm legea contabilității, standardele naționale de contabilitate și planul de conturi. Acesta este actul normativ și legislativ, după care contabilitatea își desfășoară activitatea. Etaloanele de evidență. Ce sunt aceste etaloane de evidență? Sunt niște unități de măsură care exprimă atât cifric cât și cantitativ și valoric mijloacele economice și sursele de formare a acestora. Aici o să analizăm tipurile de etaloane de evidență și ce exprimă aceste etaloane de evidență. Avem un etalon natural
și anume, acestea exprimă mijloacele economice, adică activele unei entități agricole. Unitatea de măsură a acestor active este metri, kilograme, litri, bucăți, etc. Următorul etalon de evidență este etalonul muncă. El exprimă cantitatea de muncă cheltuită pentru producere de produse sau prestare de servicii. Unitatea de măsură, în cazul acestui etalon, sunt minutele, orele de muncă sau zilele de muncă. Avem și etalonul bănesc. El exprimă patrimoniul în formă bănească. Unitatea de măsură este lei moldovenești, euro sau dolari. Aceasta este toată informația prezentată la prima temă.